inimii un telefon, alo, da. Viața are aspecte bizare, încântătoare, de rigolare, și la a iubirii chemare, în tot răspundem alrire. Marire, Cupidonul își dă tonul cu un alo, alo. Telefon, inima, Ce te bagă în inima, ea sună, la orice emoții fele, mai dai un telefon, ce te bagă în ghinion. Când amorul e dat, atunci ne-a apărat, telefonul ocupat, alo, da? Domnișoara de la centrală sentimentală, ești neapărat, vreau o legătură ideală, vreau să vorbesc imediat. Din păcate nu se poate fi deranjat. Inima e un telefon, ce te bagă în ghinion. Ea sună, emoții fele, mai dai un telefon, ce te bagă în ghinion. Când amorul e dat, atunci